Ați fost nevoită să creșteți prea repede? Ați fost nevoită să vă maturizați prea repede? Ați învățat ce înseamnă să fii gospodină prea repede? Vă uitați la cei doi care erau în spatele vostru? Unul mic de 2 ani și cealaltă la o diferență de 1 an și ați înțeles că trebuie să fiți puternică pentru ei doi. Ați fost mâna de ajutor a tatălui, cel care acum vă îmbrățișează umărul și știe bine că vrea să vă spună mulțumesc. Pentru mine ești cea mai bună surioară din lume, Oxana, să știi asta. Cea mai bună și mult ajutor. La mulți ani! Timp cum e să pierzi în dragoste și când iubire ți se dă și ți se ia, da. Tu mi-ai lăsat durere în cântă, tristețe în zâmbet și haos în suflet. Și nu mai pot așa că sunt vârf de pământ. Mă bântuie gândul că poate cu timpul mai da, și... Am aflat multe lucruri despre tine, dragă Oxana, și să știi că astfel de mesaje pe care am să ți-l spun astăzi merită de obicei femeile de 50, de 60 de ani, fiindcă ele sunt trecute prin foarte multe greutăți. Însă când mi s-a povestit despre tine, am înțeles că tu îl meriți la cei 30 de ani pe care i-ai împlinit. Astăzi glorificăm viața ta, astăzi glorificăm destinul tău. Astăzi ne uităm la tine și te vedem tot cea mică, cea care a rămas pentru ei doi, mare. Ați fost nevoită să creșteți prea repede, ați fost nevoită să vă maturizați prea repede, ați învățat ce înseamnă să fii gospodină prea repede. Vă uitați la cei doi care erau în spatele vostru, unul mic de 2 ani și cealaltă la o diferență de 1 an și ați înțeles că trebuie să fiți puternică pentru ei doi. Ați fost mâna de ajutor a tatălui, cel care acum vă îmbrățișează umărul și știe bine că vrea să vă spună mulțumesc. Mulțumesc, Oxana, că mereu ai fost alături de mine. Mi-ai fost mână de ajutor, umăr de încredere, parteneră de vorbă și de discuții. Și mereu, tati, m-ai susținut. Fiecare fetiță visează să aibă o surioară. Fiecare băiețel visează să aibă o surioară. Fiecare tătic visează să aibă fetiță. Fiecare om visează să se îndrăgostească de cea mai bună gospodină. Astăzi, una dintre cele fetițe care visa să aibă o surioară cea mai dulce, astăzi nu va fi la această masă. Este departe de tine și este cea cu care vorbești în fiecare zi la telefon, dar care îți duce dorul. Duce dorul copilăriei tale. Duce dorul discuțiilor lungi pe care le aveați acasă. Duce dorul și de copilăria în care un pic vă mai certați, dar tare vă mai împăcați. Duce dorul la hăinuțele pe care le purtați împreună, aceleași, la încălțările pe care le împrumutați una la cealaltă, la cărțuliile pe care le citeați împreună. Astăzi ea vrea să-ți spună mulțumesc. Draga mea surioară, vreau să-ți spun mulțumesc pentru faptul că ești nu doar sora mea, îmi ești ca o mamă. De fiecare dată mă întreb dacă mi este bine, dacă am mâncat, dacă m-am aranjat. Mă știi atunci când mă culc și când mă trezesc. Îmi știi durerile și greutățile. Îmi știi bucuriile și doar tu, draga mea, poți să fii fericită pentru mine atunci când și eu sunt fericită. Draga și scumpa mea, am împărțit cu tine toate durerile și tu pe ale tale tot cu mine. Am împărțit împreună bucuriile. Am fost atât de fericită să știu că te-ai îndrăgostit de cel mai mândru dintre toți, Serghei. L-ai luat al tău și l-ai poziționat în suflet. El de atunci a înțeles că ești unică, ești diferită. Trebuie să fii tratată cu complimente, să fii îmbrățișată în fiecare clipă și să aibă grijă de tine. Fiindcă, draga noastră,
Asta n-ai avut. Asta ai avut nevoie. Grija de tine. Astăzi sunt fericită să văd că după ani în care ai stat departe de casă, ai cunoscut greutățile și străinătate, știi să fii și acasă. Iar atunci când vin acasă, masa ta este mereu și masa mea. Îți mulțumesc că mă întâmpin ca o mamă în prag, mă pui la masă, mă îmbrățișez și tot mă întreb dacă mi este bine. Draga mea, niciodată n-ai așteptat nimic de la mine, dar să știi că dacă Dumnezeu îmi va da puterea, îți voi oferi și ție tot ce meriți tu. Ai doi băieți care sunt și ai mei parcă. Parcă îi creștem împreună, parcă sunt la fel ca și noi două când eram mai micuțe. Aleargă și ei, se bucură de viață. Și da, draga mea, au trecut greutățile. Acum este bine. Am trecut peste toate împreună, peste nopțile nedormite, peste perioadele mai ușoare și mai puțin ușoare. Și când îl vedeam pe acesta mic, era așa de mic, așa cum este și Kiril acum. Draga noastră, era așa de mic, iar noi, parcă tot micuțe, ne-am maturizat pentru el. Astăzi, scumpă și draga mea, vreau să-ți spun, mulțumesc, la mulți ani, iar la ureche, dacă te-aș îmbrățișa, ți-aș spune, să fii iubită, draga mea, te iubesc, cât soarele, cât cerul, cât luna, pentru mine ești, soră, mamă, parteneră, confidentă, ești universul meu. Și astăzi, doar ai împărțit la patru vârsta care Dumnezeu ți-a dat-o pe acest pământ. Ai împlinit doar a patra parte din viața ta. Vârsta pe care o ține doar pașaportul. Tu însă arăți tot de 18 ani, dragă. Fata care m-a făcut demnă astăzi de fiecare cuvânt pe care ți l-am spus și de acest tort imens pe care l-a poziționat în mâinile mele din partea ei. Cum se numește? De la sora Adriana. Sora Adriana, să o aplaudăm și pe sora Adriana. Draga, scumpa, adorabilă, aș fi foarte urâtă din partea mea dacă nu ar merge tortul acesta din partea unui băiețel care ți este, nu frate, ți este fecior, eu cred că la fel. Domnule! Întâlnim zorile, așa ne-am promis noi. Merită doar femeile care au știut greutăți. Astfel de buchete merită femeile care au născut, care au crescut și care au trecut pe multe chinuri. Astăzi însă mă uit la tine tânără și zic, acest buchet îl meriți, îl meriți din plin. Pentru fiecare an petrecut alături de cei dragi și pentru fiecare lucru pe care l-ai sacrificat. Astăzi acest buchet o să vină din mâinile unui bărbat, care astăzi îți spune mulțumesc pentru că l-ai transformat în tepic, 30 de ani în urmă. Acest buchet vine din partea unui om în fața căruia eu personal m-aș închina până în pământ. Și aș zice, oricare alt bărbat ar fi lăsat totul baltă. Dumneavoastră n-ați făcut acest lucru. Sunteți un om blajin, un om care ați educat 3 copii mega frumoși. Un om care astăzi se bucură pentru fiecare anișor adunat în acest buchet. Aici avem 30 de flori roșii pentru fiecare an care a trecut prin tine și unul alb, unul micuț, care încă te mai așteaptă în viitor și tot așa să se mulțească astea albe mai înainte. Nepoțica e albă. Dacă ești o nepoțica albă aici. Ce doresc? Buchet din partea noastră. Sănătate doresc, fericire și terpiene. Thank you.
a venit cât un element pentru tine. Și știi, dacă te uiți în spate, cred că o să ne fie nouă tuturor greu să credem că tu ai trecut prin atâtea momente. Dacă ai putea să scrii o carte, eu cred că și paginile, la un moment dat, o să înceapă a lacrima și a plânge. Dar astăzi, acel băiețel, de 2 ani, mai ții minte, era doar de 2 ani, l-ați luat ambele, tu și Adriana, în brațe și a zis, totul o să fie bine, o să avem sănătate, putere, tata o să poată și da, a putut. Vă vede acum pe toți mari, iar acest băiat, exact peste un an, va întâlni zorile în clasa 12-a. Cine era să creadă că peste mulți ani tot ce a trecut era să semene cu un coșmar? Domnul Vasile, băiatul vostru este mare, fata voastră este mare, Adriana vă iubește, aveți de toate. Un lucru tare important vă lipsește și trebuie să vină spre voi, sănătatea. Dar sănătatea vine atunci când copiii sunt fericiți, nu? Din cauza aceasta am poziționat în acest coș sănătate pentru fiecare an, așa, câte un fruct, câte un fruct. Și eu cred că sănătatea o să o împartă și cu tăticu, nu-i așa, Oxana? Noi aplaudăm, dar din partea ta să vină sănătatea. Draga, scumpa, adorabilă Oxana, ai de toate. Ai doi copii minunați, nu-ți lipsește nimic. Ai un soț care te adoră. Ai un tată în spatele tău care mereu te va susține. Ai un frate care abia așteaptă să fie student și să primească din partea ta acele colete. Și ai o soră care te așteaptă să fii mereu alături de ea. Ai de toate și ai oameni care astăzi te-au respectat și au venit să te fericite, nu cu 30 de ani, să te fericite cu viața ta frumoasă. Mă mândresc cu faptul că trăim într-o țară în care trăiesc astfel de femei ca și tine. La mulți ani, draga noastră! Mulțumesc, mulțumesc că ai grijă de ea și o iubești și o respect. Îți sunt foarte recunoscătoare că ai făcut o femeie fericită, o mamă plinită. Tata, mă, tata, mulțumesc că ne-ai crescut, ne-ai educat. Să știi că te iubim foarte mult. Pentru mine ești cea mai bună surioară din lume, Oxana, să știi asta. Cea mai bună și mult plăcutor. La mulți ani! Мені треба, мені треба зазирнути в теє небо, що в очах зелених у твоїх це ніжне зброя. Мені треба подихчути голос твій, як мені бути, і марна мову вісні, де ти моя люба. Мені треба, треба, треба відчувати. Мені треба, треба все пробачати. Мені треба, треба, треба відчувати. Мені треба, треба все пробачати. Мені треба, мені треба крижу до тебе, краплю тебе, твого серця й той вроди, океана воду. Мені треба лише трохи пригадати легкий дотик і марю на мову вісні, де ти моя люба. Мені треба, треба, треба відчувати. Мені треба, треба все пробачати. Мені треба, треба, треба відчувати. Мені треба, треба все пробачати. Треба, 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 все любимо треба. Це артема, це контреба. Чи май бун зорив приймів, ноцю мила черу, та чи май бун де меде парти. Треба, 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 все любимо треба, це артема, це контреба. Треба, треба, то чи май бун зорив приймів, ноцю мила черу, та чи май бун де меде парти. Я завжди поруч, я вітром сонце за тобою.
inimii concert, de prostă snai șo. Ia tebe moču, ia bez tebe plaču, či ty mene vže probači, bo ja tim pače. Мені треба, треба, гей, треба відчувати, гей. Мені треба, треба, гей, все пробачати. Мені треба, треба, гей, треба відчувати, гей. Мені треба, треба, гей, все пробачати. Треба, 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 все любимо треба. Це я тема, закон треба, треба, треба. То чи май бун зорав приймів, ноцю мила чей. Та чи май бун де мене парти. Треба, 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 все любимо треба. Це я тема, закон треба, треба, треба. То чи май бун зорав приймів, ноцю мила чей. Та чи май бун де мене парти. Мені треба, треба, гей, треба відчувати. Мені треба, треба, гей, все пробачати. Мені треба, треба, гей, треба відчувати. Мені треба, треба, гей, все пробачати. Треба, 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 все любимо треба. Це я тема, закон треба, треба, треба. То чи май бун зорав приймів, ноцю мила чей. Та чи май бун де мене парти. Треба, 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 все любимо треба. Це я тема, закон треба, треба, треба. То чи май бун зорав приймів, ноцю мила чей. Та чи май бун де мене парти.